Bună seara, bine v-am regăsit, dragi prieteni. Agricultura la raport în această seară, un invitat special, profesorul universitar Toma Mugea. Domn profesor este chirurg de meserie, un chirurg estetician extrem de valoros în România, un chirurg care a venit în această seară să ne vorbească despre ce credeți, despre zootehnie, despre oierit, despre ceea ce poți obține în urma acestei activități ca produs finit și despre, de ce nu, despre una din marile pasiuni ale domniei sale. Domnule profesor, bună seara, mulțumesc că sunteți din nou împreună cu noi. Bună seara, întotdeauna mi-a făcut plăcere să vin la emisiunile dumneavoastră. Domnul profesor, haideți să vorbim un pic, așa, să facem o fișă a acestui hobby, acestei pasiuni a domniei voastre. Dar spuneți-ne câteva vorbe și despre chirurgul Toma Mugea, despre profesorul universitar. Nu vă iau peste picior studenții, colegii care spun, dita mai, Toma Mugea se apucă, cum să spune, are hobby-uri de-astea trăznite. Care e atmosfera așa printre colegii de universitari? Atmosfera este, pot să spun, una de invidie, pentru că am un loc în care să mă duc să mă relaxez, am un loc în care pot să fac și altceva în afară de activitatea de rutină chirurgicală sau îngrijirea pacienților. Și pot să spun că sunt ani de zile în care am stat foarte puțin pe acasă, ani în care am editat cărți, atât în țară cât și în străinătate, despre arsuri, despre chirurgia estetică, iar recent, în ianuarie, mi-a apărut o carte de 1000 de pagini în editura Springer, referitoare doar la chirurgia estetică a sânului. Ei, să faci o asemenea carte care are peste 1000 de ilustrații color și desene pe care le-am realizat personal, îți ia foarte mult timp, înseamnă ani, poate 10 de ani de experiență și atunci când ajungi la 60 de ani și poți să ai o asemenea realizare, ești extrem de mulțumit, ca și cum ai avea încă un copil față de cei doi pe care i-ai creat cu ajutorul Dumnezeu. Sigur că între timp această pasiune a creșterii animalelor și în special de creșterea oilor și-a urmat cursul firesc. Știți că am pornit de la 4 oi acum vreo 15 ani și încet, încet viața m-a împins către un număr tot mai mare de oi și din dorința de a realiza condiții cât mai bune atât pentru animale cât și pentru îngrijitori, pentru că mi-am pus problema, dacă îngrijitorii mei nu vor mai putea să lucreze sau nu vor mai voi să lucreze, atunci eu să pot merge să stau acolo să lucrez în locul lor. Deci v-ați gândit așa, ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Da, și atunci, eu aș putea să dorm în condițiile alea? Nu. Prin urmare, dacă mă lasă, eu ce mă fac? Adică unde dorm? Vedeți că așa, situația economică a României fiind destul de grea și, să spunem, imprevizibilă, ajungi ca, după 40 de ani de muncă, la start și plătind taxe, impozite și contribuții personale pentru pensia respectivă, să ajungi în fața unui sac gol, dar care a fost plin de promisiuni. Și atunci sunt aceste tendințe de a spune orientați-vă către pensia privată, ori cea mai bună investiție este nu în banii din bancă, nu în valori care stau pitite sub pătură sau îngropate la rădăcina nucului, ci acelea care umblă, au 4 picioare, mobile, flotante le poți mulge, le poți vinde. Deci asta e o pensie, spuneți dumneavoastră, o pensie privată inteligentă, o asigurare, este, iată, o activitate de acest fel. Da, fără să mă gândesc acum 15 ani că lucrurile vor evolua în acest sens. Până la urmă, sistemul de pensii, domnule profesor, e un sistem care se inventează într-un sistem social târzior,
în societate. Până atunci, oamenii, exact ceea ce spuneți dumneavoastră, își asigurau pâinea cea de toate zile, traiul, prestând până cu voia Bunului Dumnezeu ultima zi a existenței. Acum încep să se redeștepte și cei din Occident sau din societățile, așa zis, foarte dezvoltate. Și fondurile de pensii care au dat faliment, de asemenea, iar exact ce spuneți, nu s-au dovedit cele mai sigure, mai sigure investiții. Ori ați văzut în urmă cu câțiva ani, când era acea nebunie că vine sfârșitul lumii și cum ne pregătim noi pentru ziua de după, și oamenii își construiau adăposturi cu conserve, învățau să tragă cu arcul, nu știu ce. Băi, fraților, stați un pic. Bun, mai trăiți o lună, mai trăiți un an, dar până la urmă vă vine și vouă rândul. Deci, dacă e să fie un sfârșit, trebuie să-l accepti. Asta este pentru toți, să fii mulțumit, împăcat. Iar dacă este să ne întoarcem la viața obișnuită, în viața obișnuită nu cred că ai nevoie de televizor, nu cred că ai nevoie de alte facilități gen internet. Dacă ai o bibliotecă, dacă ai un număr de cărți, eventual un patefon, să zic, să poți asculta melodii. Sigur, dacă uită greierii și păsărelele să-și facă treaba la concert și seara și dimineața. Poți să duci o viață foarte liniștită. Nu uitați că cele mai frumoase gânduri, cele mai frumoase rânduri le-au scris cei care au trăit într-o simplitate desăvârșită. Până la urmă, omul, domnule profesor, are nevoie de câteva lucruri pe care, în general, Dumnezeu i le-a dăruit. Pământ, ca să-și obțină hrana, să-și scoată hrana din el, aerul, care încă nu-i taxat musai, deși avem taxe deja și pe aer, poluând și așa mai departe. Apa, care iarăși și aceasta a devenit din dar de la Dumnezeu, niște deștepți, niște șmecheri au știut să pună la un moment dat preț pe ea și ceas ca să îți vândă o resursă care e vitală. Aer, apă și pământ, pâine, adică mi se pare că n-ar trebui să aibă preț. Da, întâi au poluat apa ca să ți-o poată vinde pe cea curată. Exact. Să o facă mai puțin. Dar eu altfel aș vedea această trinitate reprezentată de materie, energie și informație. Deci dacă ai material ce-ți trebuie, dacă ai energia necesară prelucrării materiilor și celelalte, ai și informațiile de care ai nevoie, să ai un schimb de informații, pentru că totuși activitatea omului este definită în principal prin ceea ce realizează creierul. Ori un om fără activitate cerebrală este o legumă. O legumă, cum se spune în... Și legumele sunt foarte apreciate și de dorit. Vedeți că informația este cea care circulă, cea care ne menține spiritul tânăr și activ. Bun, da, vi se pare normal ca, iată, dacă tot ați pomenit de această trinitate, am povestit și eu am pomenit de cealaltă, pe de altă parte, vi se pare normal ca ele să fie, la un moment dat, nu știu, o resursă de pe care să scoți bani, să scoți profit? Că ok, dacă facem șosete, bă, tu faci șosete și vrei să învinzi chestia aia. Însă, principii care sunt vitale, tragem aer în piept, suntem însetați, trebuie să bem dintr-un izvor, pentru că în Franța, de pildă, și sunt țări din Uniunea Europeană, în care, chiar dacă fântâna e la tine în curte, ai un contor pe ea. Adică, deocamdată, și la noi, statul e proprietarul resurselor subterane. Acum nu ne-a pus încă ceas pe fântâna din curte, dar va veni cu siguranță vremea, pentru că băieții ăștia deștepți, cum să spun eu, tot caută și ei soluții. Neavând prea multă viziune adesea, zice, bă, ce am mai putea taxa? Hai să-l taxăm, frate. Câte fântâni avem în România? Ei, ia cât avem, câteva milioane de fântâni probabil în România. Ia să punem pe fiecare, nu știu, €1 numai pe an și niște milioane de euro pe care le aducem în... Da, ca și timbru pe carte. Numai că timbru pe carte este mult mai rar plătit decât, să zicem, un eventual impozit pe fântâni. Da. Nu pot să spun că, și nimeni nu poate să spună că este ceva normal să plătești pentru apa pe care o bei, pentru aerul pe care îl respiri sau pentru pământul pe care mergi. Poți plăti pentru calitatea lor.
calitatea lor poți să o ai moștenită de la strămoșii tăi sau poți să ai cumpărând-o, așa cum vin alții să cumpere terenuri și alte bogății din subsolul nostru, vorbesc de persoane fizice sau companii străine. Și atunci, sigur că nu mai ai siguranța zilei de mâine, nu te mai poți gândi ce vor face copiii tăi. Vorbeam într-una din emisiunile noastre anterioare că Europa a deschis porțile românilor. Păi le-a deschis cu foarte multă larghețe, ca tot ce avem noi mai bun să plece acolo și să rămânem fără o mână de lucru calificată, să creștem specialiști care vor merge acolo pentru salarii mai bine plătite. Adică noi facem mii de doctori, scoatem anual pe porțile facultăților, îi întreținem cu bani de la buget și nu numai pe ei, dar și profesorii și tot cadrul didactic care sunt acolo, toate cadrele didactice, ori ei pleacă în străinătate pentru că nu au loc de muncă. Dom'le, să ai un număr de medici controlat pe care îl scoți, un număr de specialiști foarte buni, să-i plătești atât de bine încât să nu le convine să plece în altă parte. Și eu vă spun că nu vor pleca. Cât de pervers e fenomenul ăsta, domnule profesor. Ușa asta e ca și când o deschizi, ai un geam deschis, dar mai deschizi o ușă, e curent afară, te trage, te bate de toți pereții și îți răstoarnă tot prin casă. Pe de o parte spuneți noastră, bă, pleacă ăia mai calificați, ăia în putere, care merg să muncească la munca brută. Merg absolvenții noastre de medicină să muncească în altă parte. Merg oameni pregătiți în IT să muncească pentru alții. În același timp, ușa e deschisă și spre România. În sensul că acele companii care vin astăzi și îți vând apa minerală, deci te uiți pe etichetă, dar noi nu mai avem deprinderea asta să citim. Bă, nu-i posibil să vezi o mare companie americană, nu? O multinațională, care îți vinde apă minerală. De la tine din curte, da. Dorne, din munții Borsecului, din munți. Asta e libertatea pe care, pentru care 60% am luptat. din România, din resursele de subsol ale României, concesionate pe zeci de ani unor companii. Nu știe nimeni, nu vorbește nimeni de harta asta. Am văzut 60%. Atât că au rămas munții. Pe munții ăia încă mai stau unii la pândă. Că-i BMGC-ul, că să... Vă amintiți că în urmă cu 15 ani, poate mai bine, eram trași de urechi de către organismele europene și ni se dădea pentru fiecare minister un to-do list. Adică ce trebuie făcut. Urmează să pui în operă. Și un ministru care parcurgea acest to-do list de la cap la coadă era premiant și nu știu ce. În momentul în care noi am reușit să parcurgem la toate ministerele etapele pe care ei ni le cereau, atunci ni s-a spus, bine, vă primim în Europa, dar trebuie să respectați condițiile pe care le punem noi. Deci, România nu mai decide asupra propriei soarte. Da? Dacă vrei să-ți faci un tractoraș, o să spună, da, faci tractorașul, dar trebuie să facă să corespundă acestor criterii. Vrei să-ți faci o trotinetă? Faci o trotinetă așa. Vrei să-ți faci o căruță? Trebuie să o faci după modelul european. Dacă nu ai modelul european, îți permite, domne, spui că e produs tradițional și atunci te lasă să faci un car pe lună sau pe sezon. Așa de frumusețe. Și devii interesant în peisajul european. Nu uitați că, vă întreb, primele măsuri care s-au luat după Revoluție au fost total împotriva poporului român. Adică? Una dintre ele a fost dezvoltarea legii protecției patrimoniului național. Dezvoltarea legii? Nu, anularea. Anularea legii. Anularea legii protecției patrimoniului național. A doua măsură a fost deschiderea granițelor. Oricine putea să vină să iasă fără a avea control. Ori toată lumea știe că atunci când ești bolnav, închizi geamul, închizi ușa, te îmbraci, nu deschizi ușa, geamul, ieși în pielea goală. În cap, ești mai neprietenos. Apoi au fost măsurile acelea de a restitui părțile sociale
tuturor celor care aveau bani depuși în decursul anilor la diverse fabrici, uzine. Eu, de exemplu, care lucram la Spitalul Militar în Cluj, aveam niște părți sociale la Iris. Ei, asta era o privatizare începută. Da. Da? De ce a fost nevoie să se anuleze? Ți-au dat înapoi toți banii pe care ai depus acolo, a fost o inflație, dintr-o dată valoarea leului a scăzut, puterea de cumpărare a populației a scăzut foarte mult, nu? Și noi ne-am trezit în mici comerțianți de rulmenți, șuruburi și alte lucruri timp de câțiva ani. Toate magazinele erau de la A la Z sau ABC, mic, gros și ce doriți dumneavoastră. Ne-am transformat pentru o perioadă foarte scurtă de timp într-o țară de consum. Toate unitățile noastre mari producătoare de bunuri au fost anihilate, iar ulterior condițiile intrării în Europa au fost închiderea combinatului cu tare, închiderea combinatului sau să-l vinzi la altcineva. Acel cineva l-a cumpărat pe 2 lei, că între timp avea datorii mari și tot ce a fost bun a fost vândut ca fier vechi sau dus în altă parte să producă. Bine, dacă erau cumpărate și puse în activitate în continuare, hai să zicem. Da, dar nu s-au respectat. Nu s-au respectat pentru că probabil că lobby-urile, presiunile făcute pe închiderea acestor combinate venea din partea jucătorilor europeni care au spus trebuie să ne protejăm și în afară anumite de asta, industrii. A fost și o corupție foarte mare. Deci au fost foarte mulți bani care s-au învârtit atunci, au fost diverse partide, guverne care s-au succedat și cea mai grea situație a fost la prima guvernare, când ceilalți erau nepătați, iar cei de la guvernare puteau fi corupți. Și au stat mai liniștiți până când a venit nou val, opoziția la putere. Atunci, cei care au trecut în opoziție aveau unele bube și au așteptat ca cei de la putere în momentul de față să aibă și ei bubele lor. Da, și atunci să aveau la mână... fraterni. Da, să aveau reciproc la mână. Da, și s-a creat așa o rețea de corupție ca o premisă pentru ceea ce plasă de păianjen, ca o plasă de păianjen, pe care era foarte greu să o scuturi și să o distrugi, pentru că venea cineva din afară și cosea, ocupa locul rămas vacant. În momentul în care rupi firele de ancorare, atunci poți într-adevăr să distrugi această pânză de păianjen. Pânza aia de păianjen se rupe astăzi, domnule profesor? Vi se pare că ceea ce se întâmplă arată ca, nu știu, o intrare în forță într-un sistem deja mie mi se pare că se merge pe această direcție, să se distrugă această pânză de păianjen, pentru că ea reprezintă moartea unei societăți, corupția. Corupție nu este numai la noi, este în toată lumea, în toate țările, dar poate la noi a fost mai evidentă și deja sfida orice bună creștere sau bun simț. Și ce este mai important este faptul că s-a permis foarte mult timp ca să se propage această corupție. Eu nu înțeleg de ce oameni care erau în poziții de decizie știau că se întâmplă aceste lucruri și n-au luat măsuri, când era de domeniul lor, nu? De intrare în atribuțiile lor. Nu se poate să asiști 4 ani, 5 ani, 10 ani și după 10 ani să spui... La escaladarea unui fenomen. Și să zici, bă, n-am știut. N-ai fost fată mare când te-ai măritat. Păi, stai un pic, domnule, că... Apropo de fete mari, citeam astăzi o glumă pe socoteala Elenei Udrea, mă rog, ne pare rău pentru fiecare în parte. Hobby-ul preferat al Elenei Udrea, literatura, spune ea. Autorul preferat, doamna Udrea, frații Grimm. Titlul preferat, Frumoasa din pădurea Ador Mita. Da. Da. Ador Mita, da. Din Uite păcate... că literatura are și ea, cum să spune, te poate perverti și literatura. Nu-i bine, fraților, să citiți tot felul de titluri. Aveți grijă că cine știe ce idei vă trec prin cap după o asemenea scrisul totdeauna este mai... Deci vorba scrisă are o valoare mai mare decât vorba care zboară. Adormită arată altfel în scris și adormita se poate spune în multe feluri. Așa este.
Bun, imediat luăm publicitate. Până atunci vreau să-l rog pe domnul profesor să ne spună totuși în ce măsură astăzi România își mai aparține, pentru că m-am uitat de pildă mai săptămâna trecută la fermierii din Polonia, care după 12 ani, termen negociat și renegociat cu Uniunea Europeană în a spune stop încă înstrăinării terenurilor către oricine în Europa asta, după 12 ani de zile, a venit termenul scadența, vine acum în curând, și au ieșit băieții ăia din nou în stradă, așa, în preaviz, să spună nu dorim așa ceva. Ne temem de așa ceva. Când au ieșit românii anul trecut, n-au ieșit în stradă, deci să fim clari, pe tema asta ziare, în media, ziare, da, așa, da. Hai, facem gargară și ne dăm păreri. Asta e cu totul altceva. Aici, cum să spun eu, toți miniștrii au venit și au spus, băi, nu fiți stâmpiți, adică noi suntem paroliști, mă, dacă am spus Europei că așa facem. Așa facem, mă, băieți. Bă, Ungaria a spus și ea că face așa. Și a zis, ne-am răzgândit. Polonezii au spus și ei la un moment dat, așa facem, s-au răzgândit. Acum vor să mai răzgândească o dată. Nu știu, nu înțeleg cât de aservit trebuie să fii sau cât de neam de slugă trebuie să fii, încât tu, dacă ai spus că, bă, dar mie nu mi-ai spus ăla care te-am ales de acasă că o să-mi fie bine, n-ai spus că îmi dai România înapoi, n-ai spus că hau și n-ai făcut nimic din ăla, adică de ce față de la simți nevoia să fii plin de condescendență și față de la care ți-a delegat puterea, din puterea lui? Sunt mai multe aspecte aici. Primul aspect este lipsa de patriotism. În momentul în care nu-ți pasă de familia ta, de neamul tău, de comunitatea în care toată trăiești, comunitatea de care aparții, de poporul tău, înseamnă că ești un nimeni în vânt. Ori noi, de la Revoluție încoace, nu am avut personalități politice care să pună lucrurile la punct. Și cei care au avut astfel de gânduri, idei, îi știți foarte bine, sunt partide care s-au diluat între timp, vorbesc de Vadim Tudor și alții. Da. Aceștia au fost imediat etichetați ca dușmani ai poporului, ca lipsiți de viziune, de cum să spun, naționalism dus la extrem. Ori lucrurile nu stau chiar așa. În momentul în care ai o lege a răspunderii ministeriale, ori tu ca ministru poți să faci ce vrei și nu te ia nimeni la răspundere. Poți să fii ministru pentru 2 zile și să dai niște legi care îngroapă cultura română sau știu eu, altceva în alt domeniu. Că sau aici s-au perindat vreo 20 de ani. Atunci, fiecare, trezindu-se ministru, acum îmi cer scuze, sunt și miniștri competenți în unele domenii, care au fost competenți pentru perioade mai scurte și au fost înlocuiți, dar lipsa acestei răspunderi face ca linearitatea evoluției societății noastre să nu aibă un control. Noi suntem într-o veșnică mișcare browniană. Dă cineva un telefon de la Londra, se ia o măsură. Dă un telefon de la Paris, altă măsură. Din Germania, altă măsură. Trebuie neapărat să vindem cu tare, trebuie neapărat să ne privatizăm, să facem. Politica noastră externă în ultimii 10 ani n-a existat. Deci noi, în afară de a găzdui niște manifestări importante, nu am fost în stare să ne punem o poziție. Referitor la terenurile care s-au vândut, s-au dat liber la vânzare încă de anul trecut, e o problemă extrem de gravă. Probabil că cei din serviciile de contrainformații știu foarte bine cine a cumpărat, de când cumpără și care sunt strategiile acestor state. Deci este foarte clar că la nivel de Italia, la nivel de Germania, la nivel de Franța, Marea Britanie, există anumite structuri, anumite strategii care au ca obiectiv cumpărarea și identificarea celor
element, acelor breșe de pe piață care permite atragerea de investitori. Olanda. Erau olandezi care veneau și erau subvenționați de guvernul olandez aici, pentru că își cumpărau teren în România. Deci ei cumpără teren la un preț într-o perioadă în care noi nu ne puteam gândi la acest lucru. Băncile olandeze sau franceze plăteau aceste sume imediat, iar dobânzile erau modice, 2% în valuta lor. Ori în situația aceasta, noi ca și fermieri, noi ca și români, noi nu avem decât dreptul de vot, dar vedeți cum se schimbă partidele. Votezi un liberal și mâine se trezești pe republican. Era blană de oaie. Măcar în perioada comunistă știai, dom'le, acolo sunt oameni verificați de la A la Z, nu poți ajunge într-o poziție dacă n-ai trecut prin anumite etape. Păi, poate ați apucat sau nu știu, era Academia aceea Ștefan Gheorghiu. Da? Păi cine mergea la Ștefan Gheorghiu și absolvea Ștefan Gheorghiu era o personalitate în politică, în economie, în cultură, deci erau... Avea minte. Avea minte. Inclusiv în sistemele de contrainformații, de securitate. Nu mai vorbim de oamenii de după 45 care au fost instalați de către sovietici, întrebau, bă, care e mai popular în sat? Păi, Bulibașa cu Tărică. Hai să-l punem pe ăsta președinte de CAP. Nu vreți? Ba da, îl punem. Hai să-l facem pe ăsta șef de partid. Ei, lucrurile au evoluat, s-au schimbat. În 30-40 de ani am ajuns și noi să avem o structură foarte bine pusă la punct. Aveam centre de cercetare în toate... nostalgic, domn profesor. Păi nu vă supărați, de perioada în care eu am crescut. Ați crescut, dar de dus bine, să zic așa, o duceți bine într-un sistem capitalist în care Păi nu e adevărat. Nu e adevărat. Acum, o să creadă lumea așa că... Atunci, în sistemul respectiv, eram 3 copii acasă, era un singur salar, doar tata lucra, era inginer la telecomunicații, și noi de mici am fost învățați să facem betoane, să săpăm grădina, să ne construim casa, am făcut facultatea, am primit case, le-am cumpărat, aveam mașini, bani la cec, mergeam în concediu și așa mai cultură, educație, sănătate, sigur că s-au deteriorat în ultimii 10 ani, dar nu trebuia să distrugi tot. Trebuia să repari. Uitați-vă unde a ajuns China. Păi China, dacă ar fi ras tot ce însemna comunism, dar fără un fel de control care la un moment dat poate să ducă la dictatură dacă nu este bine gestionat. Da? Nu poți să faci nimic. Aduci niște oameni care mâine se ridică și au pălăria, domne, am fost ministru, legea răspunderii ministeriale mă absolvă de orice problemă, de aici încolo partidul poate să facă cu mine ce vrea. De ce, asta după pauză, de ce Dumnezeu România asta funcționează, nu știu, total anapoda? Ați pomenit și de partidele alea mai naționaliste din anii 90. Ia că în toată Europa escaladează acum fenomenul naționalist, partide naționaliste din Grecia până oriunde, în Germania, așa mai departe, sunt votate de o masă tot mai importantă de... Își regăsesc identitatea. Da, și la noi, cum să spun eu, băia pe care a spomenit, Vadim, cine mai erau pe nișa asta mai naționalistă, au spus pas, la revedere. Deci noi aici am fost super avangardiști. Pe partea aia altă, iară, cu strategia asta de țară, care eu n-am citit-o nicăieri, n-am văzut-o în mâna niciunui politician să vină la televizor să zic, uite, așa arată, fraților, strategia de țară a României pe următorii 20 de ani și România va arăta, noi punând în operă chestia asta, va arăta peste 50 de ani în felul ăsta. Ăla e vizionarul. Ăla vede departe. Erau criticate planurile cincinale, nu? Planurile de perspectivă pe 20 de ani, unde va ajunge România, ce va face, ce trebuie să construim, de ce să ne ferim. Păi am compromis tot, noi tot timpul. România, am compromis și comunism, am compromis și România, în momentul 1989, avea 3 miliarde de dolari în visterie, avea alte miliarde de dolari creanțe la alte țări. Era unul dintre polii de politică externă în lume. Bucureștiul a realizat pacea
între arabi și israelieni, da? Când s-au semnat documentele, după 1989, România a fost invitată de onoare pentru că a avut o contribuție decisivă la pacea în Orientul Mijlociu. Noi facem pace cu alții, adică altora, și nu suntem în stare să facem pacea socială, adică încât oamenii să... Aveam o politică externă, miniștri de externe, politicieni extrem de bine documentați, bine crescuți, erau de carieră, deci nu aduși din nu știu ce domeniu, și ăla să nu știe că țara respectivă este regat și că nu putem vorbi de republică în zona aceea. Bun, luăm pauză de publicitate, prieteni, ne întoarcem apoi cu la oile noastre. La profesorul Toma Mugea, cu chirurgul Toma Mugea, la oile dumnealui, la oile noastre, desigur. Înapoi, prieteni, la treabă, continuăm povestea despre oile noastre din această seară, despre oile profesorului Toma Mugea. O să vorbim puțin despre afacerea domniei sale, despre povestea domniei sale mai curând, pentru că așa o tratează mai degrabă ca pe o poveste romantică decât musai ca pe un mare business. Dar e foarte bine că face lucrul ăsta și cred că e foarte bine și mobilizator pentru mulți dintre telespectatorii noștri ca să înțeleagă că, mă rog, indiferent din ce postură ai venit, socială, profesională, intelectuală, dom'le, poți să-ți dai întâlnire cu orice nivel al existenței până la urmă, să nu ți se pară că te coboară cumva, te scade, te face mic, te face umil, te face vai de capul tău. Un profesor universitar care face oierit și își dorește să fie acolo cât de des se poate în preajma acestei activități, mie mi se pare absolut că nobilează această activitate de oier în România. Vreau să spun că urmare a acestei activități, sigur că, așa cum am povestit mai devreme, pornind de la 4 oi, am ajuns la 50, la 200, acum în jur de 500, că ciobanul sau proprietarul niciodată nu spune exact câte are. Dar de ce nu spune asta? Multe, e o superstiție. E o superstiție. Dar câte animale aveți în... Apoi zice, destule. Bugăte, zice. Bugăt, da. Păi cum, domnule, zic, nu știi câte animale? Da. Și această activitate pe care noi am desfășurat-o în paralel cu cea de la clinică a fost făcută din pasiune, deci n-a avut un scop. Hai să fac în 2 ani să ridic o fermă. Nu. Am gândit-o, am făcut un proiect de arhitectură, vreau să spun, am obținut toate autorizațiile de construcție, s-au făcut clădirile, am tras curent trifazic de la 4 km distanță în subteran, am tras apă, am săpat fântâni, suntem pregătiți și pentru energii neconvenționale cu panouri fotovoltaice să facem economie. Deci tot ce am făcut am încercat să facem la un nivel calitativ cât mai înalt, pentru ca, vă dau un exemplu, am avut o delegație din Germania care erau foarte drepți, așa, cu un spirit cazon într-o anumită măsură și au intrat în fermă, i-am dus să vadă unde stau lucrătorii cu animale, colegii mei, cum le spun eu, de la fermă, au văzut că au apă caldă, apă rece, toaletă în casă, duș, vană, frigider, toate condițiile pe televiziune. care... Televiziune, da, televiziune. Apoi am mers la animale. Au văzut condițiile în care sunt ele îngrijite, au văzut linia de procesare a laptelui, să obținem brânzeturi de diverse categorii, mă rog, în limita timpului, au văzut camera frigorifică și ne-au întrebat,
nu vă supărați, nu v-ați gândit cumva să ieșiți pe piață cu produsele astea? Ba, da, ne-am gândit. Și nu v-ați gândit să le certificați? Ba, da, avem certificatele. Nu v-ați gândit să le înregistrați? Ba, da, avem înregistrare la OSIM. Deci, tot ce spuneau ei, noi... Deja făcusem. Și atunci au plecat cu recomandarea, domne, cum spun tinerii prin discotecă, ține-o tot așa. Sigur că ne-am bucurat că am reușit să le arătăm acest lucru. Ferma noastră este una dintre puținele de acest fel realizate în țară. Este singura certificată bio din județ. Asta înseamnă că acolo nu se folosesc factori de creștere, stimulente pentru producția vegetală sau pentru producția animală. Deci o fermă ecologică. E o fermă ecologică, da. Acum suntem în faza de certificare de către Casa Regală ca și furnizori de telemea ai Casei Regale. Excelent. Ne mândrim cu asta. Ardelenii dau lucruri de genul ăsta. Avem o prietenă care mai vine la noi, Felicia Tulai, care produce uleiuri presate la rece. Deci, de asemenea, e furnizoarea Casei Regale, cu produse de mare calitate. Sigur, ne mândrim că acolo, în Agârbici, eu am locuința în Agârbici, în momentul în care am împlinit 60 de ani, mi-am mutat domiciliul în Agârbici, la Stână. V-ați mutat domiciliul în Agârbiciu? Da. Deci nu mai sunteți cetățean al Clujului? Nu. Votați primarul din... Votez primarul din Căpuș. Din Căpuș. Da. Tocmai pentru că... Agârbiciu fiind un sat până la urmă, exact ca în Miorița. Adică între două dealuri și la polele unui munte. Poate că unii din sat se întrebau, domnule, ce caută doctorul să vină? Probabil că are ceva gânduri ascunse. Cum devine el, lasă orașul să vină la sat? Și atunci întrebarea e, domnule, dumneata, dacă te-ai născut la sat, trebuie să rămâi numai la sat? De ce te-ai mutat la oraș? Exact. De ce te-ai mutat la oraș? De ce ți-ai trimis copiii la oraș? Da? Pe de o parte ne plângem că se golesc satele, că ne pleacă tinerii. Bun, dar dacă eu, ca om care am trecut prin multe în viață, am văzut foarte multe, de la revoluții cu tremure, inclusiv în țară sau în străinătate, care am reușit să mă duc profesional, zic eu, până la nivelul la care pot să mă declar mulțumit, fiind în momentul de față și președinte ales al Societății Europene de Chirurgie Estetică, mă întorc cu fața către Agârbici, mă întorc cu fața către țară, mă întorc cu fața către produse, către o activitate pe care, dacă ne ajută Dumnezeu, putem să o ducem mai departe. Este un exemplu pe care îl dăm oamenilor, îi tratăm la fel ca pe oricare alt coleg, indiferent de pregătirea lui profesională, și în felul ăsta zic eu că se realizează această simbioză și creștere a nivelului vieții la țară. Deci, domnul profesor, v-ați luat o casă acolo? Nu mi-am luat, am făcut-o. La fermă? Deci, lângă Ciobani, am construit 2 camere și eu locuiesc acolo. Deci am încălzire cu lemne. Suspect, domnule profesor. Deci normal că se uită oamenii, ce bă, vine dita mai profesorul Mugea, marele specialiată, președintele, cum se cheamă, Asociației, Federației sau cum se cheamă, la nivel european pe chirurgie estetică. Vine, mă, frate, și să mută în vârful dealului sau în vale. Și dumneavoastră poate că ați da 4 camere din Cipariu pentru 4 camere la 4 camere la țară locuiesc și eu. Da. Nu vă spun, când mergem cu nepoții acolo, nu pot să-i bagi în casă. Numai la animale stau, să vadă, pun mâna pe mieluți, pe ieduți, hai și pe ăsta de pe la negru nu mi-l dai, nu mi-l prinde-mi și pe celălalt. E o bucurie extraordinară. Dar e o nevoie, domn profesor, asta până la urmă a omului, nu știu, sătul de muncă. E o muncă grea, aceea de a fi chirurg, mai cu seamă, e o muncă absolut... Nu este mai frumos decât să te poți duce seara la culcare, obosit de activitatea fizică
să poți spune o rugăciune, să spui, Doamne, îți mulțumesc pentru ce am reușit să fac astăzi, să te culci, să pui cap pe pernă, să dormi fără niciun alt gând și a doua zi să știi exact ce ai de făcut și ce aștepți să se întâmple. Ăla e firescul existenței. Asta e firescul. Ori într-o metropolă, în continuu, ai de-a face. Ăla vine să șoptească ceva rău la ureche. Și eu spun nu. Nu vreau să aud lucruri negative. Dacă vrei să-mi spui ceva de bine, da. Cum discutam în pauză, de știrile de la televiziune, de la radio, începe. Că un camion a omorât 15 oameni, că unul a violat 4, nu știu ce. Dom'le, nu se spune că avem concertmaestru român la Amsterdam, nu se spune de balerinii noștri care sunt... Da, de oameni care ieri au pus pe picioare o afacere, de oameni care au descoperit ceva. Copiii geniali, deci cei care se duc și realizează lucruri extraordinare. Sigur că aceste vârfuri nu pot fi oprite în țară, dar uitați-vă, și la centrul acela de cercetări nucleare de la Măgurele, unde va fi cel mai mare laser din Europa. Da. Da? Deci România, prin valorile ei, atrage investitori europeni. Revenind la oile noastre, sigur că prin măsurile care se iau și prin directivele europene care vor trebui aplicate în continuare, se va merge pe subvenționarea raselor de oi autohtone, dar pure, certificate ca și origine. Aceste lucruri au început să fie subvenționate și de statul român, deci de anul trecut în luna octombrie până în decembrie a fost una din aceste hotărâri de guvern, astfel că cei care cumpărau berbeci de origine cunoscută și cu calități deosebite au primit până la 25 de milioane. Tocmai pentru a se stimula obținerea unor rase cât mai pure și cu calități controlate. Eu, de exemplu, am luat berbeci de țurcană albă, alții au luat berbeci de carne și așa mai departe. Noi trebuie să ne menținem liniile pe care le avem tradiționale, pentru că au trecut de-a lungul sutelor de ani prin foarte multe probleme de vreme, de boli. Însă, ceea ce este mai interesant acum este apariția unor mutații care pot apare datorită folosirii intensive a factorilor de creștere a organismelor modificate genetic. Sigur, orice selecție înseamnă, de fapt, acceptarea unei mutații, că s-a produs spontan sau că a fost indusă de om. Însă, în aceste săptămâni, discutând cu mai mulți oieri, ei sunt surprinși de numărul mare de fătări gemelare la oi. Adică câte 2.000. Câte 2.000. Asta ce înseamnă? Că oile au avut o ovulație accentuată. Ovulația accentuată poate să apară în condițiile în care sunt stimulate, ori această stimulare se poate face prin hrană dacă este de foarte bună calitate sau dacă această hrană a fost și ea contaminată, știu eu, cu ceva produse, factori de creștere. Nu cunosc foarte bine problema, dar o altă explicație în momentul de față nu am. Domnule profesor, dar faptul că ați ales să domiciliați până la urmă într-un sat din România, faptul că faceți agricultură ecologică, vi se pare că ăsta e sensul, adică ăsta e firescul, normalul? La asta mă gândesc. Un om care chiar alege să trăiască și el la țară, până la urmă, cred că asimilează acel spirit al ecologiei 100%. Pentru că alminteri, cum să spun eu, mă duc la țară, practic o agricultură industrială, convențională, cum se cheamă astăzi, păi n-ai făcut nimic. Adică ai dat, nu știu, orașul cu toate aspectele lui nesănătoase,
Păi iarăși pe un surogat de viață. Viața acolo este simplă, are reguli pe care nu poți să le încalci. Deci animalul, dacă nu l-ai hrănit, nu l-ai adăpat, te pedepsește. Prin producția pe care o dă sau prin faptul că uneori poate să și piară. Ai o grădină de zarzavaturi pe care o lucrezi, ai produsele pe care le pui pe masă, alt gust au, altă plăcere o ai când faci o mâncare cu ceea ce ai construit, bazat pe ce ai construit și ce ai îngrijit în perioada verii. Ai cuptor de pâine, ai o groapă în care poți să pui la rece peste vară diverse produse. Ai pus pom fructiferi, ai plantat niște butuci de vie aduși din zona Sâmburești. Deci nu cumperi struguri de la Oșan, n-am nimic cu supermarketurile foarte bune, dar știi că te-ai dus și ai pigulit via, ai pigulit roșia, ai săpat un pic în grădină, atunci când ai timp. Și vedeți că... Dar chirurgul Toma Mugea pigulește el cu mâna lui? Acum, sâmbătă am fost am tăiat pomii și vița de vie. Du-te, te rog frumos, și taie vița. Pot să-l rog pe colegul Ion să pună bălegar la viță sau la pomi. Am înțeles. Dar la pigulita asta chiar îmi place. Chiar îmi place, da. Deci un om care reconstruiește chirurgical forme... Și dacă nu mă pricep, chem un prieten și lucrez cu el să învăț cum face el tunsul pomilor sau lucruri la vie. Povesteam acum 2 seri cu profesorul Avram Fițiu aseară și arătam următorul lucru, că flora spontană în România, o floră absolut senzațională, ai de la 150 de plante la 200 și vreo 80 plante diferite, flori, spectacol de culoare și de gust, probabil, pentru oaia aia care trece prin iarbă și pășunează. În timp ce laptele ăla care îl găsești și la supermarket, cum spune și nu avem nimic cu supermarketul, ok, însă laptele ăla obținut în fermele alea industriale, Franța, Olanda, așa mai departe, care și vaca și oaia văd maxim, fac cunoștință cu un mix de maxim 7 plante care devin masa lor furajeră. Ceea ce, cum să spun eu, una e să faci un rezumat în laptele ăla, mulți la Ijaru, la dumneata în fermă, sau la un alt fermier din România care își duce oile pe pășune, un rezumat al întregii naturi și să-l pui în farfuria copiilor, și alta e să iei, nu știu, sterilul ăla de la... Ne povestea un olandez, zice, lapte, n-am băut lapte din fermă niciodată. Avea o fermă de vreo 1000 de vaci. Întrebat de ce, a spus, păi nu ai cum să-l bei, nu-i comestibil. E aproape galben la culoare, din cauza ureii, din azotul aruncat în sol și din aceeași cauză, acea vacă, după 3 lactații și jumătate, îi se ia așa pentru că face ciroză la ficat și se duce. Adică sunt niște lucruri de care, dacă am fi mai conștienți puțin, cu siguranță ne-am îndreptat privirea spre ceea ce înseamnă produs românesc, produs în proximitate, produs la îndemână și unde au o relație directă, adică nu-mi tot una să cumpăr de pe raft sau să cumpăr de la Toma Mugea cunoscându-l, știindu-i povestea, știind realitatea în care el produce acele lucruri. Aici pot să vă mulțumesc că ați ridicat această problemă, pentru că probabil că știți, în Cluj a luat ființă în urmă cu 2 ani Agro-Transilvania Cluster, clusterul pe agricultură, la inițiativa domnului vicepreședinte Ioan Oleleu, un foarte bun organizator și iubitor de animale, și datorită dânsului am reușit cei din cadrul asociației Ijarul să avem o insulă cu produse venite direct de la stână sau fără a trece prin lanțuri industriale de procesare. Lanțul scurt. De la producător direct la consumator. La Oșan, în fața Oșanului este o insulă. De asemenea, în curând, adică în curând deja este și într-un alt magazin din Cluj, într-un alt mall. În vecinătatea
complexului Julius Mall va fi o piață agroalimentară care va desface cu precădere produse vegetale, animale, derivate, lactate pentru clujeni. Deci este un avantaj pe care colaborarea dintre cluster, dintre Asociația Crescătorilor de Caprine, Ovine și alte animale a avut-o din partea clusterului pentru a se dezvolta și pentru a veni în fața clujenilor cu aceste produse. Am avut o deschidere de asemenea. Trebuie făcut o muncă de conștientizare a consumatorului, domn profesor, până la urmă. Va veni pentru că în continuare preferă să meargă să ia produsul ăla de pe raft și să zic, în loc să zică, băi, hai să caut, să văd, nu am de unde cumpăra pentru copilași ceea ce trebuie Lumea începe să distingă diferența între ceea ce vine de la producători direct de la țară și ceea ce vine dintr-o fermă mare de mii de capete de animale. Bun, luăm încă o pauză de publicitate, dragi prieteni, ultima din această seară și ne întoarcem pentru finalul emisiunii împreună cu profesorul universitar Toma Mugea, un distins chirurg, șeful, chirurgilor pe chirurgie estetică la nivel european, care are o pasiune care l-a făcut să-și părăsească orașul și să-și mute domiciliul într-un sat, un sat absolut frumos. Am fost de curând acolo, au și o biserică, monument istoric, o biserică de lemn uluitoare, la care, din păcate, stă să cadă. 600 de ani. Stă să cadă din nefericire. Să vedem, poate Dumnezeu rândește și se vor găsi soluții pentru renovarea acestor elemente de patrimoniu. Imediat. Ne-am întors, dragi prieteni, împreună cu domn profesor Toma Mugea, chirurg și pasionat de oierit. O să vorbim în continuare de ceea ce se întâmplă în această fermă pe care domnia sa, nici măcar de la distanță, ci de aproape, o păstorește, ca să spunem așa, cu mult drag, cu multă grijă. O să vă rog să ne spuneți dacă s-au mai rezolvat problemele pe domeniul ăsta, că știu că acum vreo un an și jumătate, 2 ani, îmi spuneați, mă întrebați, știi care e cea mai vacantă meserie pe planeta asta? Aia de cioban, mă rog. Era o problemă, probabil că mai e o problemă în România. Într-adevăr, eu am noroc acum la fermă, la stână, am 3 frați, frații Burcă, Ion, Gheorghe și Simion. Gheorghe este și cu soția Silvia, care sunt oameni extraordinari, foarte buni crescători, iubitori de animale, am încredere totală în ei. Ei sunt cu carte de muncă, sunt angajați, au controle medicale periodice, se plătesc taxe, impozite după urma asta. Deci, din acest punct de vedere, putem spune că suntem la nivel cu tot ce se cere în momentul de față. Tot ce se primește ca subvenție intră în contabilitate, se fac diverse lucrări, investiții și așa mai departe. Deci, eu nu mi-am cumpărat mașini de ultimă generație, merg tot cu un Toyota de 17 ani, pentru că nu-mi trebuie mai mult în momentul de față. Deci nu trebuie mai mult. Ăștia mașinile nu se mai strică în veci. Nu se mai strică. Cum să o dai? Însă, în momentul în care ajungi acolo și iei hainele de lucru, am un toiag ciobănesc de 2 metri pe care mi l-au făcut cadou prietenii. E prea lung în partea de sus sau în partea de jos? În partea de sus e mai groasă. Așa. Domnul președinte Câmpeanu, Ioan Câmpeanu, președintele Federației Oierilor de la Bistrița, este dânsul. Când am plinit 60 de ani, a avut o serbare frumoasă, am fost și eu invitat. Eu sărisem de 60, aveam 61, mi-a făcut acest toiag excepțional de frumos lucrat în lemn de corn. Îți pui pălăria, toiagul, nepoțelul de mână, nepoțica în spate și începi să mergi. Hai să
vedem și acolo, hai la berbec cu tare. Să vezi nepoțica de 4 ani făcând balet pe dealurile din vecinătatea Stânii, la Pășune, alergând la deal și la vare, învârtindu-se, cântând singură melodia pe care îi plăcea. Atunci când vine ruptă de oboseală, mănâncă o mămăliguță cu lapte, cu brânză, un ou sau ce dorește ea să îi se facă, și ruptă de oboseală, vrea să doarmă, să aud câinii lătrând. Bunelu, ce se întâmplă? Păi umblă lupul și nu ne mănâncă. Nu ne mănâncă. Avem câini puternici. Cine? Păi este Bucur, unul din câini, este Cezar, alt câine, este Bujor, este Geta, care e o cățea foarte agilă. Sunt unii mai mici care dau alarma și ăștia mari care sunt luptători se duc. N-am avut evenimente bat în lemn cu lupii. Și de aici încep poveștile. Bunelul, dar nu vine lupul, nu vine, că are bunelul pușcă. Și ce faci cu pușca? Păi îi sperii, trag tare, să duce lupul. Culcă-te că vine lupul. Da, bine, mă culc. Dimineața încep să cânte la 4:30, 5, cocoșii, să trezește fetița și spune, bunelul, dă cocoșul mai încet, că nu mă lasă să dorm. Sigur, vorbesc cu Silvia. Ce indicator totuși despre o lume care a divorțat la un moment dat de o cultură tradițională, de firescul vieții și, mă rog, asta e. Astăzi, riscurile alienării pe care urmele le aduce. Vorbeam întâmplător cu o colegă care colaborează cu noi în activitatea asta de chirurgie estetică și am aflat că ea nu a văzut până acum un ied în realitate. În Capra Cutreț. Da. Și zic, măi, chiar n-ai văzut un ied? Zic, ori vii să-l vezi la stână, ori ți-l aduc în portbagaj să vezi cum arată un ied. Sunt lucruri extrem de importante ca acești copii să vadă că există și o lume reală, nu numai cea de la calculator, nu numai cea de pe tabletă sau de la televizor. Da. Bun. O fermă ecologică în care, mă rog, aproape sau peste 500 de oi, nu știi niciodată câte oi au păstorii ăștia. Se mai mișcă, da. Se mai mișcă din stânga în dreapta. Produceți în sistem ecologic telemea, brânză, cașcaval. Haideți, vorbiți-ne un pic de bucuriile astea până la urmă ale gustului și, nu știu, cum vă gândiți să vă marketați, să vă adresați pieței? Aveți o strategie și în sensul ăsta? Da. Vedeți, noi prin activitatea pe care o avem în diverse zone, activitate profesională, învățământ la catedră, nu pentru studenții la medicină, apoi activitatea care ne susține, da, chirurgia estetică. Fără chirurgia estetică n-aș fi putut face aceste investiții la stână. Să știți că noi aveam stână aproape realizată în momentul în care au început să vină subvențiile. Crescătorii de oi care au apărut după ce România a intrat în Uniunea Europeană și s-au dat subvenții pe suprafață, cred că mâine s-ar lăsa de oi dacă dispare subvenția. Dacă dispare subvenția. Da. Deci, și în momentul de față, foarte mulți crescători de oi din asociația noastră au probleme cu primarii din zone care peste noapte s-au făcut mari crescători de oi, au ajuns la 1000-1500 de oi, au luat suprafețe și cei care erau cu familia sau care creșteau oi pentru a se susține, au ajuns acum să fie într-o situație foarte grea. Nu mai vorbesc de faptul că, de exemplu, faci o investiție poate de sute de mii de euro, gândindu-te la o afacere, că da. Dumneavoastră tocmai mă întrebați ce previziune am pentru telemea și desfacerea produselor și după 5 ani te trezești că nu mai ai suprafața de teren de care ai nevoie, pentru că nu ți se mai închiriază sau se găsesc alte motive. Deci trebuie acționat în domeniul acesta legislativ pentru protecția investițiilor realizate în agricultură. Dacă ai zona, nu știu, încărcătura făcută deja pe suprafețe. Să ți se prelugească contractul. Sigur că da, asta spun, că
tu tot, cum să spun eu, îl încurajezi și pe următorul că, vezi, Doamne, o să-ți dau suprafețe în chirie și o să faci bani. Nu la modul ăsta, adică... Da. Noi am ajuns în momentul de față să ne punem la punct fermă. Avem animale de rasă, avem linia tehnologică respectivă. Să nu vă imaginați că este o linie în care e ceva mecanizat. Nu. Linie înseamnă că Silvia, care e băcița, înainte să intre la pregătirea brânzetului, se duce, se schimbă integral, are deci duș. femeia face procesarea. Face procesarea, asta și noi tot despre asta vorbim, că muncile alea cu valoare adăugată, de obicei le fac femeile. Intră în camera principală în care se adună laptele, se pune cheagul, după ce s-a strâns cheagul respectiv, se alege și se pune la stors. Avem forme speciale cu prese din greutăți făcute din marmură. Din marmură, care au câte un orificiu în interior și poți pune pe o tijă atâtea greutăți cât ai nevoie pentru a presa tot mai mult. Deci sistemul acela cu melc în care puneai 3 cutii la presat, prima cutie era presată mai tare, ultima era mai slab, nu mai sunt utile pentru că noi avem o presiune constantă pe toate cele 3 cutii. Bun, după asta o punem la sare, o băgăm în saramură, o punem la maturat în temperatură 12-18 grade și după ce s-a maturizat în 2-3 săptămâni, o punem în săr cu sare brută la păstrare la 4-6 grade. În cutii de 15-20 de kilograme. În momentul în care vrem să o scoatem pe piață, aducem cutia. Domnul profesor, ce bine povestiți, nu vine să cred. Deja... Păi, dacă nu inventez. Da, eu nu inventez, eu vă spun. Adică, da? imaginez toată... Da, scoatem bucățile de telemea, le spălăm pentru că zărul acela uneori e mai consistent și rămâne o mușiță, să spunem, pe telemeaua respectivă, dar n-are nicio problemă altfel. Le tăiem în bucăți pentru că noi dacă vindem la Oșan, în insula din fața magazinului, aceste produse, ele sunt ambalate la vid cu eticheta marca Ijaru și scrie telemea stată în zăr. Aceste produse pot fi păstrate 1 an jumate, 2 ani, pentru că nu au un termen de valabilitate. Deci să vă imaginați că am făcut și experimente. Am vrut să văd ce se întâmplă. Să știți că brânza aceea mucegai nu a fost concepută, adică a stat cineva și a făcut niște calcule, hai să fac eu o brânză mucegai. Nu. A uitat pe masă sau undeva sub o oală o bucată de brânză și după 6 luni a ridicat capacul și a văzut că e ceva. Bă, hai să nu dau la câine și să vă spun o poveste interesantă. Da. Și a constatat că sunt persoane care apreciază acest gust, această aromă și în felul acesta producția s-a diversificat. Poți să vinzi cașul proaspăt sau poți să vinzi telemea proaspătă, telemea maturată, telemea mai veche sau poți să o porționezi, să o vinzi în uleiuri cu arome de plante și puneam ienupăr sau ce mai găseam cealaltă mentă din jurul stânei. Ați făcut experimente personale, adică trebuie să ai îndrăzneală până la urmă. Păi lucram cu soția, cu verișoara, cu fiica mai mică, stăteam duminica 6-8 ore până ne durea spatele și umpleam borcane care în final erau etichetate cu filet, cu sigil, puneam ulei de presă adus de la Turda, presat la rece. Vă spun, era o nebunie. Nevastă mea făcea cașcaval și citea să vadă cum sunt rețete, să uita la emisiuni, să descopere.
vorbea cu specialiștii în domeniu. La un moment dat am vorbit cu cineva de la Bistrița care a venit într-o duminică să ne arate cum se face cașcavalul. Și momentul în care ai și timp și dragostea de lucrurile astea, poți să le faci. Nu trăiești din ele, dar la o adică trăiești cu ele. Adică, poți să oferi cuiva măcar aceste produse, rodul muncii și copiii se pot bucura și în continuare. Soția dumneavoastră de asemenea pasionată de nu atât de mult ca mine, ea este economist și de câte ori mă întreabă, măi, da, e rentabilă, dar oare nu? Schimb vorba. Și are delicatețea să accepte această evitare a subiectului, da. Am înțeles. Bun. Ce adresabilitate? Mai ales că faceți un produs de nișă, un produs ecologic. Acum, pe zona asta de ecologic, începem să avem o cultură tot mai crescândă, să se lărgească paleta aia de consumatori tot mai mult. Așa cum se întâmplă, e un recul pe zona asta, mă rog, dinspre hrana proastă, convențională, spre hrană de calitate în întreaga lume. Pentru că am constatat ce ingerăm și ce ni se întâmplă în urma cererea de produs este... ar fi și mai mare, cum spuneați dumneavoastră, dacă ar fi mai bine cunoscut, însă fiind dependentă de o anumită producție, deci noi nu amestecăm laptele, este doar laptele nostru din stână. Ești limitat la o anumită cantitate. Păi nu poți să zici, domne, eu vând lapte de oaie și în noiembrie. Păi cum poți să spui asta? E clar că acel lapte nu mai e de oaie, nu mai e de capră, e de vacă toată ziua și ai pus o aromă de nu știu ce. Faptul că există această trasabilitate a produsului, faptul că noi avem 10 hectare de lucernă pe care o cosim, o lucrăm, o îngrășăm doar cu gunoi de grajd, ne dă o calitate deosebită. Faptul că oile sunt adăpate de la pârâu, avem izvoare de adâncime, deci nu din rețea, nu vin cu clor sau cu nu știu ce. Sigur că facem tratamentele de parazitare și ce este necesar la oile noastre, dar păstrând aceste elemente și viața în aer liber a animalelor noastre, vorbeați de flora. În zona Gârbici această floră e destul de slabă, dar totuși este spontană. Da. Nu este crescută cu fertilizatori sau cu altceva. Asta face ca cum e? Dă unicitate, telemeaua noastră să aibă gust să fie căutată. Avem prieteni din București care ne cer cu foarte multă insistență, iar atunci când am avut o prezentare și au fost și reprezentanții ai Casei Regale, au zis așa ceva trebuie să fie și pe masa maestății sale. Oameni buni, dacă pe masa maestății sale trebuie să stea un produs pe care profesorul Toma Mugea îl consacră și îl aduce în fața noastră, cred că e un semn că ar trebui să reveniți și dumneavoastră la o masă regală. O masă regală poate fi cu produse regale, cu produse obținute în chip autentic. Asta face ca producția să fie limitată, deci nu poți avea sute și sute de kilograme de produs, tocmai pentru că numărul animalelor este limitat și de suprafață și de capacitatea de lucru a oamenilor. Deci totul se face manual. Nu avem mulgători electrice, da? Totul este respectat ca și nivel de igienă. De asta vă spuneam că și lucrătorii noștri au carte de muncă, inspecția medicală se face poate mai insistent decât într-o fabrică, tocmai pentru că ești privat. Ești privat, da. Pentru că ai reușit să faci ceva și atunci controlele sunt mult mai severe și mai insistente.
Ce planuri aveți în viitor? Doriți să creșteți efectivul ăsta? Rămâneți, v-ați așezat pe această dimensiune, să spunem, și e ok pentru a o controla? Până acum am muncit ca să ajungem la nivelul la care, să zicem, toată lucrarea să fie rotundă. Acum este rotundă. Din punct de vedere al efectivului de animale, al dotărilor, al realizărilor în fermă, ce mai trebuie să facem este un beci, ca maturarea să facă pentru brânza mucegai în condițiile naturale, să mai amenajăm niște spații în care să poată locui cei care doresc să vină la stână, să stea câteva zile, să vadă cum se lucrează tendința spre o fermă pedagogică. Da, și așa. Da. Dorim de asemenea să rezolvăm și o parte a deschiderii către mielul de carne transilvan, la care noi avem certificat reținut la OSIM. Dar ce are mielul ăsta transilvan? Mielul de carne transilvan are o conformație specială rezultată din încrucișarea dintre femela țurcana noastră și un berbec de carne care poate fi dintr-o rasă occidentală. Noi ne orientăm spre rasa Hampshire și din această încrucișare rezultă produși care au o conformație acceptată pe piața din vest. Gustul cărnii va fi însă cel generat de alimentația din Transilvania. Și atunci poți avea certitudinea că poți desface mieii la un preț foarte bun în afară, ai certitudinea că nu mai ești la cheremul, să zicem, samsarilor, cei care jonglează cu prețurile, îți spun, domnule, iau cu 9 lei kilogramul și când vine la tine, după ce încarci, zice, păi nu dau decât 8 lei. Și tu ce să faci? Că deja banii erau cheltuiți mental, că îi aveai planificați în ceva. Bine, dă 8 lei. Atunci poți să-ți faci un plan, poți să faci contracte, poți să coalizezi mai mulți membri în asociație și poți să fii tu cel care dictează în final prețul la desfacerea mieilor. Domnule profesor, mulțumesc foarte mult pentru bunăvoința de a fi în această seară împreună cu noi și de a împărtăși evoluția fermei dumneavoastră, a hobby-ului, a pasiunii pe care o faceți cu atâta dragoste. Mulțumesc mult și contez pe prezența noastră și în viitor. Vă mulțumesc. Și să ne mai recomandați, dacă mai cunoașteți oameni care vin din zona aceasta universitară, oameni care înțeleg că o poveste la umbra bisericii din Agârbiciu, cazul noastră, la umbra unei biserici, la umbra unei, nu știu, unei case țărănești dintr-un sat, un dialog se poate înfiripa și între un profesor universitar și Badea Gheorghe, care a rămas în sat, da, cu care poți să înțelegi la finalul unei discuții că ai valori comune totuși, că te leagă mai mult decât ceea ce te dezleagă de el. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și vă întorc invitația cu echipa noastră să veniți la stână. Să dea colțul ierbii, vom fi acolo. Să vedeți ceea ce este în realitate. Mulțumesc din suflet! Cam atât, fraților, pentru această seară. Mâine ne întoarcem din nou în direct aici de la ora 21. Până atunci, cele bune, Doamne ajută!